Dumnezeu mare, vrednic de crezut. Slavă Lui că sunt mândru de fiul meu care a murit în depărtare. Fiindcă, dacă nu se întâmpla lucrul ăsta, noi nu eram adunați aici. Mulțumesc Lui Dumnezeu pentru domnul primar care a luat cuvântul și a avut un cuvânt tare. Vă spun, frate, copiii ăștia, trimiși acolo, noi lumea condamnăm pe cei puși sus că îi trimite ca să moară. Nu, dragi, nu e adevărat. Chiar el la privești, o vine și soția soților care sunt acolo, sunt disperați. Mi-a venit una și mi-a spus că de când am auzit, nu mai pot să mănânce, nu mai pot să doar, nu mai pot să nimic. Din cauza lucrurile și alta spunea că nu e vinovată, vinovată să care trimit. Nu, dragii mei, nu-s vinovată să care trimit. Aia, chiar poporul american, să luptă ca să-i țină în locul ăla, fiindcă, cum a spus și domnul primar, e focul care va distruge lumea. De acolo și caută să-i țină, să-i stăpânească acolo, ca să nu-i dea drumul, că ar fi ca un pumn de furnici care ar vrea să luptă de părțile. Că dacă nu-i păzește, nu-i grijește, cu ca asta fac, lucrează, stau pe graniță și păzesc ca să nu iasă afară, că distrug lumea. Ați auzit cum s-a întâmplat și în America și spus în atâtea lucruri care au făcut. Poporul ăsta care îi stăpân de și rău. Dar slavă Domnului că El a dat pe Domnul Iisus ca să moară pentru noi și pentru ei, că și pe ei iubește. Dar n-are și să le spună despre Domnul Iisus, că ei nu cred în Domnul Iisus care a murit pentru noi. Noi suntem fericiți, dragi mei, că avem pe Domnul și depinde de mai credem în Dumnezeu și suntem fericiți și putem să dormim pe noastră liniștit. Și copiii noștri neapărat acolo ca să nu îi slobodă pe aia, ca să împărște lumea, să distrugă lumea. De-aia vă spun, mare Dumnezeu avem, să vrednic de crezut. Amin.